ajunge la Piața Victoriei, nu? Ok. Da? Ok. Metromania, viața reală, fraților. Ia zi, cum ai făcut? Eu acum ajung la Victoriei. Da, la dreapta și acolo. Și de acolo mergi pe jos? Sau? Așa merge. Deci trebuie să schimbăm și metroul. Da, trebuie să schimbăm metroul. Mai mi-apare mie. Dar mi-arată că mergi 20 de minute pe jos. Și nu prea pot să merg așa. Sau de la Viatorie. De la La Piața Victoriei. Deci tu ai luat-o pe jos. Acum ai ieșit, nu? Noi coborâm la Zistor 1. Ah, super. Bine. Ok. Nu, mergem în altă. Hai că mă găsesc, nu mai pot. Ok, ia să vedem. Da, și mișto e. În care? Atenție! Uite mașină. Lasă, nu contează. Ce? Uite-te. Al mete. Ah, nu, bravo, m-am și speriat. Ia uite al metru. Aha. Urmează stația Ștefan cel Mare, cu perronul pe partea stângă. Mamă! Ce sunet! Mă, mi se pare mie că stațiile sunt un pic mai întunecate decât mi se pare. Că m-am întunecat. Ori de la ăsta pe el. Cred că legul ăsta, Cred că de la țipildurile ăștia. cred. Că uite așa e luminat. Da, ți se pare. Da, uite, Atenție! Se închid ușile. pe telefon se vede mult mai bine. Da? Da. De nu pot să cred că se întâmplă asta. Și cum am jucat Metromania. Da? Urmează stația Obor, cu perronul pe partea dreaptă. Că nu mai fac. Ce? Da? Te dăm păcate dacă îi place și metro și Cine? La gură. Ai știi cum se numește metrou ăsta?
Metrou, deci. Nu, se numește bombardier Nubia. Bombardier Nubia se numește. De asta face să ne că e bombardier. Urmează și vă dați seama. Ok. Nu știu cât staționează. Atenție, se închid ușile. Câteva secunde a staționat. Urmează stația Piața Iancului, cu peronul pe partea stângă. Oprește. Se oprește. Aoleu. Sus. Staționez ceva minute. Atenție, se închid ușile. Urmează stația Piața Muncii, cu peronul pe partea stângă. Da, ce frumos e. Se închid ușile.
că arată acolo, trebuie să ajungă la trimitor 2. Sau 1, mă rog. Nu. Urmează stația Bristol 2, corespondență cu stația Bristol 1. De asta că Opa! Ușor, ușor, ușor. Uite-l, paragraful schimbăm, cred. Ce? Ce? Hai. Hai. Trebuie să intrăm în asta? Hai să vedem acum. Stalin, care e tu? E din stânga. Nu știu așa. Întrebăm pe cineva? Aha. Păi așa vrem. Da. Uite cineva. Asta cred că... Nu știu. Cred că pe acolo. Da? Da? Vă mulțumesc. Ok, asta e? Da, nu, mai traversăm în partea aia. Ah. Uite, mami, care... Da. Nu mai spun, deci... Gata. Meteo. Ce? Meteo. Da, meteo. A, uite să ajung la final. Da. Ah, deci e la final la... Ia uite. Ce? Oh, olu. Cred că aici e capătul lui, mamă. Da, cred. Na, vezi? Dacă mergeam la... Parcă ajungea, parcă se ducea direct la Titan. Da. Nici aici, mă. Hai, mami, mică. Ia vezi, ai grijă să-l ajut pe tati. Hai. Stai că mă duc pe scări, uite așa. Practic, trebuie să ocolim. Eu... Yes.
Ia, ai grijă. Așa. De strada driftorului. În stația Anghestalini, dar nu noi. Ce? În stația Anghestalini. Ah. Dar nu mai prindem. Păi și ce facem? Mai dacă stă. Da. Stați. Ne coborăm, iau te chitesc. Mamă. Stai așa că mă pe aici. Ia ai grijă, mami. Așa. A plecat. Ia vezi că n-am. Aveți grijă. Stai așa. Ce? Ai grijă. Da. Stai. Lasă zi. Hai. De care, mă? Aici e Angel Salin. Uite, driftorul 1. Să vedem, plec aici? Da. Hai, stai jos. Și acum sunt la driftorul 1. Da. Uite, Republica Hai, Angel stați Salin. aici. Da, și 23 vine. Mai avem de stat. Ok. E pe el Pantelimon. Mm. Pe partea aia. Nu e ăla. Nu e. Ăla, mă, ăsta e. Doamne, m-am și curcat. La Angel Salini. Sper că data asta e ăsta. Mă, din partea aia vine. Să uita ăla. Să uita conducătorul, că filmezi. Ce? Să uita pe noi. Ah, Da? se uita... Da. Și n-am voie? Ba da. Bun, acum unde să ne așezăm? Ei, stăm aici. Aici. Aici? Da. Ai grijă. Atenție! Se închid ușile. Mai cred că am urcat doar noi în metrou. Da. Vrei să stai jos? Aoleu, Vrei să stai jos? stă să... Nu? Urmează stația Nicolae Grigorescu, cu peronul de La prima, în a doua. Trenul circulă în direcția Angel Salin. Pentru direcția Republica, coborâți la stația Nicolae Grigorescu. Hai să ne așezăm pe o scaun. Care? Aici? Să nu mai
Of, Doamne. Stimați călători, tenorul circulă în direcția Angel Salini. Angel Salin. Vrei să stai jos, mără? Atenție, se închid ușile. Vă duceți? Nu, nu. Ce așa? Nu s-a întâlnit. Urmează stația 1 decembrie 1918 cu peronul pe partea dreaptă. Aici? Aici? Păi și cum? Nu m-am întors. Nu? Aici, acolo, la 1 decembrie. Ah, păi și... Mai merge în Angel Salini, mai merge mai încolo. Ah, așa. Hai, Opa! ținte bine. Ce s-a lăsat ăsta așa. Hai. Bun, mamă ce răcoare. Hai să luăm pe scările. Hai, mama. Mamă, mai pe astea. Nici tata nu vrea. Hai, luați-o voi că iau eu pe aici. Ia-o tu cu tare. Vezi să nu cazi. Ia asta și pe mine. Ok.